mai ai bani, lasă la noi. Că mergeți lui acasă. Zi, mă, hai sau noi? Hă, mă, în pula mea, Vali. Zi, hai sau nu? Da. Păi da, dar pula mea am oprit 3 taxiuri până acum. Acum ai? Uite, nu, am oprit pe urmă. Uite, nu oprit pe urmă. Pula mea, te vede că ești praf. Ce facem aici? Bă, aveam pretenții la tine, bă, băiatule, bă. Aveam pretenții la tine, bă, Vali, bă, nu mâncați și pula ta, e prima oară când, nu știu, ce s-a întâmplat cu tine, nu știu, adevărat. Nu știu ce ai făcut, cum ai făcut, dar ai reușit așa ceva. Ai venit în clasă, mergem cu Vali. Că văd că stai, că eu ușor. Hai că te iau cu tărâși, ești nebun. Ușor, mâncați-și pula, da?